Terezu Mai, la antrenamente care le făcea club. Da. În curs săptămânii, o etapă, maxim două. Da. Dar de obicei una... Tot cu trenul și etapele de antrenament erau? Nu. Sau cu mașina asta special? Era o mașină. Era o mașină, da? Era o mașină care plăteai ceva, normal. Da, că da. Că trebuia cumpărată benzină, șoferul, da, copil. Da, așa e, așa e, așa e. Așa e. Dar erau niște sume modice, nu era da. Pe jumuleală. Pe... Da. Acum e mai băiete, mă. Acum dacă ar putea să-ți ia și izmenele de-n punct, ți-ai și izmenele de-n punct. Că știe că ai damblau asta. În glumă, în prost. Damblau asta nenorocită. Și, cum să spun, profită. Da. Și te face în așa fel de... de fur pensia de acasă ca să... Ca să duci la club. Nu e normal. Nu e normal. Povestiți-ne câte ceva despre... Cum era Columbofilia pe vremuri? Erau alți oameni, nu? Măi, băiete, mă. Era mai curată? Cine o să se uite la ce am zis eu, o să zic că, bineînțeles, Mozan fi la 84 de ani, nu o să ție cu tineretul de acum sau să ții minte. Că-l chema Dumitrache, că-l chema Micrea, că-l chema Zanfir, că-l chema... Da? Mă, băiete, aveai o prestanță. Și n-aveai voie să minți, că dacă ai mințit odată, în clubul ăla nu te mai băga nimeni în seamă. Da. Ascultă la mine. Nu te mai agreau oamenii, da. Mă, băiete, cum să spui eu? Că mai încerca unii așa să mântă, nu știu ce. E, când te afla că ai mâncat borș, n-am zis am mâncat căcat, am zis mâncat borș, da. Păi nu mai erai băgat în seamă. Da. Nu trebuia de două ori. Da. Odată să mănânci rahat, erai... Da, oamenii erau mai... Să știi? Mai altfel. Ai să râzi. Cine o să se uite pe ceai matale acolo? Da. Pe zi, bineînțeles, Nea Zanfir, nu o să țină cu tineretul de acum și cu șmecherii de acum. Auziți, ce lideri columbofili importanți mai erau în capitală la vremea tinereții dumneavoastră, să zic așa? Era... Crețulescu? Acum depinde, că era lider la cei de rasă, da. Și lider la voiajori. La spuneți-ne și din aia și din aia, dacă vă amintiți. Da. La cei de rasă, în cap era Tănăsescu și Petre. Tănăsescu Petre, da. Era vicepreședinte la Uniune și în comitetul pe Uniune el se ocupa de cei de rasă. Da. Iar dincolo și la voiajori era colonelul Chiresteș. Dar pe lângă domnul Chiresteș nu mai era și domnul Crețulescu, domnul Vâlcu, Georgică Popescu? Nu mai erau? Cum să spui eu, mă provoci de a ajunge oamenii ăștia care eu estimez, domne, ce-au făcut ei în viață. Ba unii dintre ei aduși și câteva bucăți după afară de altoi cu ăștia-i noștri. Așa e. Când lansau cehii din România, din București, nu? Noi, ascultă la mine. Și Vâlcu, și Chirește, și... Udrea Oprișan, cine mai era? Și Udrea, după Dămăroaia. Da, din Dămăroaia, da. Înțelegi, da. Și mai mulți au fost. Și Georgică Popescu, nu? Și Georgică Popescu. Dar Georgică Popescu nu prea a fost burător. Era mai mult columbicultor, nu? El a fost bun importator. Importator. Importator, da. Înțelegi? Georgică Popescu. Dar n-a avut... Cine a mai importat mulți porumbei la vremea? Damblaua asta noastră. Domnul Crețulescu a importat auzi, mulți porumbei, nu? Georgică Popescu nu semăna cu Zanfir, cu Chereste și cu ăștia care era pentru sâmbătă să n-avea somn. Zburător infocaz, nu? N-avea somn. Da. Până nu se ucea cu porumbei acolo. Da. Înțelegi? Și pe urmă, când era să vină, te învârteai pe-n curte de 7 ori până începea să apară. Și te uitai pe cer după ei, nu? Mă, băiete, mă, nu exagerez. Da, da, da. Nu exagerez. Și de multe ori puneai degetul la tâmplă, bă, de ce l-a bătut ăla pe ăla? Ăla-i de-n porumbița aia cu tare, ia uite, bă, ai văzut că ăla... Da. Da. Dar se întâmpla o etapă, sau în genere, să știi un lucru matale, în genere, fiecare porumbar de ăștia, mai bunicei, să-l chema. Da, mai cu prestanță, așa mai cu... Să zic, în București erau
6-7 mai deosebiți decât toți ceilalți, că erau 500. Da. În București erau 500 de porumbari care băga voiajorii la drum. Da. Dar vârfurile așa erau o 5-6. Nici nu e bine să spun eu acum care, că poate să supără alții. Dar să știu un lucru. Începuse. Da. Când s-a dat drumul, la drumul Ceaușescu să iasă de la votare, începuse, mă băiete, ăștia să ducă pe la belgieni, să ducă pe aia, să facă rost de, așa zise, vitamine. Băiete, mă. Și stimulente pentru porumbei, nu? Băiete, mă. Le băga pe gât. Aole. Câteodată ajungea de râdea porumbarii de ei, de ce cauză. Venea cu ei. Ascultă acolo ce spune. Am înțeles că înregistrez acum. Da, da, înregistrau. Venea cu porumbei, mă băiete, și atâta le dădea pe gât, câteodată venea cu porumbei la asociație și odată ăsta s-o forța. Începea să verse, și vomitea, mă băiete. Da. A, era râsul după lume. Da, știu. Îi zicea, mâine Gigi. Ține-i oala! Am bătaie de joc, ascultă la mine ce spune. Da, da. Da. Pentru că existau și porumbei, fiecare despre el vorbește frumos, că așa e lăsat de la Dumnezeu. Dar niciodată, cum să spui eu, eu am considerat că porumbelul are capătă vitamine de mâncare bună. Că unii ajunsese, mai ales când s-a dat drumul la hotare, mă băiete, dădea o groază de bani în Belgia, în Olanda, în Franța, fel de fel de semințe, fel de fel, că chipurile alea avea, într-adevăr alea avea, un sâmbure de adevăr că avea mai multe vitamine decât porumbul sau grâu, înțelegi? Semințe cred că mai puțin, cred că alte produse. Da. Pastile. Mă, la un moment dat, pascuns, le dădea și pastile pe cioc. Probabil că da. Că se întâmpla, dar nu odată, dar mai multe ori și la porumbari de ăștia și mai bătrâni. Recunoscuți, apreciați. Mă, băiete, nu dau nume că e mai frumos. Și la un moment dat, porumbelul chiar este, sau nu știu cine, nu mai zic nume, îl vedea odată că și vomita. Da. Dădeau concentrație prea mare sau da. Nu respectase rețeta? Ea a zis așa că dacă i-am dat atâta și a venit bine, dacă îi dau mai mult, vine mai bine. De unde? Că îl dădea peste cap. Da, așa este. Așa este. Și nu mai suporta îngușe și îl forța pe porumbel de vomita. Da, așa este. Așa e, da. Și pe lângă boabele alea, unele boabe erau și verzui. Așa zisa, vitamină sau dracu, în fine, așa a fost odată.